numele Tatălui și a Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Cred în Dumnezeu, Tatăl Atotputernicul, Creatorul cerului și al pământului, și în Iisus Hristos, Fiul Său unic, Domnul nostru, care s-a zămislit de la Duhul Sfânt, s-a născut din Maria Fecioară, a pătimit sub Ponțiu Pilat, s-a răstignit, a murit și s-a îngropat, s-a coborât în iad, a treia zi a înviat din morți și s-a suit la ceruri, și-a de dreapta lui Dumnezeu, Tatăl Atotputernic, de unde are să vie să judece pe vii și pe morți. Cred în Duhul Sfânt, Sfânta Biserică Catolică, împărtășirea Sfinților, iertarea păcatelor, învierea morților și viața veșnică. Amin. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne duce pe noi în ispită și ne mântuiește de cel rău. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Precum era la început și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. O Iisus al meu, Iartă-ne păcatele, ferește-ne de focul iadului și cu toate sufletele, mai ales pe acele care au mai mare nevoie de mila Ta. o Marie zămislită, fără de păcat. Roagă-te pentru noi care rădăm la Tine și pentru acei care nu aleargă, mai ales pentru dușmanii bisericii și pentru toți cei încredințați Ție, prin mila lui Dumnezeu. Amin. Primul mister de durere, agonia lui Isus. În acest mister medităm agonia lui Isus. Tatăl nostru care ești în cer, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne duce pe noi în ispită și ne mântuiește de cel rău. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși,
păcătoșii, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă pentru noi păcătoșii, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoșii, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoșii, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoșii, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoșii, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoșii, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoșii, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoșii, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoșii, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Precum era la început și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. o Iisuse al meu, Iartă-ne păcatele, ferește-ne de focul iadului și du în cer toate sufletele, mai ales pe acele care au mai mare nevoie de mila ta. o Marie zămislită fără de păcat, Roagă-te pentru noi care le dăm la tine și pentru acei care nu aleargă, mai ales pentru dușmanii bisericii și pentru toți cei încredințați ție, prin mila lui Dumnezeu. Amin.
doilea mister de durere, biciuirea lui Isus. În acest mister medităm cum Isus a fost biciuit groaznic în curtea lui Pilat. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, fie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne duce pe noi în ispită și ne mântuiește de cel rău. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, precum era la început și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. O Iisuse al meu, iartă-ne păcatele, ferește-ne de focul iadului și curățește toate sufletele, mai ales pe acele care au mai mare nevoie de mila ta. O Marie zămislită fără de păcat, roagă-te pentru noi care le dăm la tine și pentru acei care nu aleargă, mai ales pentru dușmanii bisericii și pentru toți cei încredințați ție, prin mila lui Dumnezeu. Amin. Maria, lumina divina,
Al treilea mister de durere, încoronarea lui Isus cu spini. În acest mister medităm cum Isus a fost încununat cu o coroană de spini. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne duce pe noi în ispită și ne mântuiește de cel rău. Cură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Cură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Cură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Cură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Cură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Cură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Cură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Cură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Cură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Cură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Precum era la început și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. O Iisuse al meu, Iartă-ne păcatele, ferește-ne de focul iadului și du-n în cele toate sufletele, mai ales pe acele care au mai mare nevoie de mila ta. o Marie zămislită fără de păcat, Roagă-te pentru noi care relegăm la tine și pentru acei care nu aleargă, mai ales pentru dușmanii bisericii și pentru toți cei încredințați ție, prin mila lui Dumnezeu. Amin. Maria, lumină,
Al patrulea mister de durere, Iisus își duce crucea. În acest mister medităm cum Iisus a fost condamnat la moarte și cum i s-a pus crucea grea pe umeri. Tatăl nostru care ești în cerul, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne duce pe noi în ispită și ne mântuiește de cel rău. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântată este rodul trupului Tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântată este rodul trupului Tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântată este rodul trupului Tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântată este rodul trupului Tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântată este rodul trupului Tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântată este rodul trupului Tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântată este rodul trupului Tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântată este rodul trupului Tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântată este rodul trupului Tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântată este rodul trupului Tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Precum era la început și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. O Iisuse al meu, Iartă-ne păcatele, ferește-ne de focul iadului și du în cer toate sufletele, mai ales pe acele care au mai mare nevoie de mila Ta. o Marie zămisită fără de păcat, Roagă-te pentru noi care le dăm la Tine și pentru acei care nu aleargă, mai ales pentru dușmanii bisericii și pentru toți cei încredințați Ție, prin mila lui Dumnezeu. Amin. Maria, lumină vină, poarta cerului, ești templul Spiritului Sfânt,
Al cincilea mister de durere, moartea lui Isus pe cruce. În acest mister medităm cum Isus, ajungând pe muntele Calvar, a fost răstignit pe cruce, de față fiind și preamâhnita sa mamă. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne duce pe noi în ispită și ne mântuiește de cel rău. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine,
Maica milei, viața, dulceața și nădejdea noastră, bucură-te, către tine strigăm, suferinția Evei, către tine suspinăm, gemând și plângând în această vale de lacrimi. Așadar, mijlocitoarea noastră, întoarce spre noi ochii tăi ce milostiv și după surghinul acesta, arată-ne nouă pe Iisus, binecuvântat rod al trupului tău, o milostivă, o blândă, o dulce Fecioară Marie, Roagă-te pentru noi, Regina Preasfântului Rozariu, ca să ne facem vrednici de făgăduințele lui Hristos. să ne rugăm. Dumnezeule al cărui unul născut, prin viața, moartea și învierea sa, ne-a pregătit răsplata mântuirii veșnice. Dă-ne, te rugăm, harul ca cinstind aceste mistere, prin rozariul Preasfintei Fecioare Maria, să imităm ceea ce le cuprind și să dobândim ceea ce le făgăduiesc, prin același Hristos Domnul nostru. Amin.
Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Harul Domnului nostru Iisus Hristos și dragostea lui Dumnezeu Tatăl și împărtășirea Duhului Sfânt să fie cu voi toți. Și cu Duhul tău. Veniți, binecuvântații Tatălui meu, căci eram bolnav și m-ați vizitat. Adevăr vă spun, tot ce i-ați făcut unuia dintre frații mei, cei mai mici, mie mi-ați făcut, spune Domnul, Aleluia. Hristos a înviat. Adevărat a înviat. Cucernice Părinte Paroh, cucernice Părinte Predicator, iubiți credincioși, prezenți în biserica de aici, atât în mod fizic, cei puțini care sunteți, cât și cei prezenți în mod simbolic, iată, prin aceste lalele așezate frumos în bănci. Vă salut cu bucurie din partea mea personal și, desigur, cu onoare din partea preasfințitului nostru episcop Iosif Păuleț, în această zi de sărbătoare pentru comunitatea dumneavoastră. Suntem prezenți noi, cei din altar, dumneavoastră cei din biserică și, desigur, mult mai mulți cei de acasă, pentru ca în spirit de credință și de comuniune să cinstim memoria fericitului Ieremia Valahul, patronul acestei comunități. Chiar dacă vremurile ne constrâng să fim separați, distanțați în spirit, aceste bariere sunt depășite. Și sunt convins că cei de aici, în special din parohia din Tomești, împreună cu toți cei dragi ai dumneavoastră, oaspeții de altă dată ai sărbătorii Hramului, sunteți prezenți în spirit și în comuniune cu noi pentru a-L lăuda pe bunul Dumnezeu pentru harurile minunate pe care le-a revărsat în viața fericitului Ieremia Valahul, pentru ca să participăm cu folos la această celebrare solemnă. Ne recunoaștem acum greșitori, păcătoși în fața lui Dumnezeu și cerem iertare ca să participăm cu vrednicie la Sfintele Taine. Mărturisesc lui Dumnezeu Atotputernicul și vouă, fraților, că am păcătuit prea mult cu gândul, cuvântul, cu fapta și omisiunea, din vina mea, din prea mare vina mea. De aceea rog pe Sfânta Maria, pururea Fecioară, pe toți îngerii și sfinții și pe voi, fraților, ca să vă rugați pentru mine la Domnul Dumnezeul nostru. Miluiască-se de noi Atotputernicul Dumnezeu și iertându-ne păcatele să ne ducă la viața cea veșnică. Amin. excelsis Deo. Alleluia,
mulțumim ție pentru slava ta cea mare. Doamne Dumnezeule, Împărate Ceresc, Dumnezeule Părinte Atotputernic, Doamne Fiule unul născut Iisuse Hristoase, Gloria, Gloria, in excelsis Deum, Gloria, Gloria, Aleluia, Aleluia. Doamne Dumnezeule mielul lui Dumnezeu, Fiul Tatălui, Tu care iei asupra Ta păcatele lumii, miluiește-ne pe noi. Tu care iei asupra Ta păcatele lumii, primește rugăciunea noastră. Tu care șezi de-a dreapta Tatălui, miluiește-ne pe noi. Gloria, Gloria, in excelsis Deum, Gloria, Gloria, Aleluia, Aleluia. Pentru că Tu singur ești Sfânt, Tu singur Domn, Tu singur prea înalt, Iisuse Hristoase, împreună cu Duhul Sfânt, într-o mărirea lui Dumnezeu Tatăl. Amin. Gloria, Gloria, in excelsis Deum, Gloria, Gloria, Aleluia, Aleluia. Să ne rugăm. Dumnezeule Părinte îndurător, care l-ai înzestrat pe fericitul Ieremia cu darul de a limita pe Fiul Tău în slujirea și totala dăruire de sine pentru frații Săi, ajută-ne, te rugăm, ca prin exemplul și mijlocirea Lui să conlucrăm la opera de mântuire a tuturor oamenilor, mergând pe calea indicată de Sfânta Evanghelie, adică a umilinței și a carității, prin Domnul nostru Iisus Hristos, Fiul Tău, care fiind Dumnezeu împreună cu Tine viețuiește și domnește în unire cu Duhul Sfânt în toți vecii vecilor. Amin. Lectura 1. Citire din cartea lui Ben Sira. Fiule, împlinește-ți cu blândețe lucrurile tale și vei fi iubit de tomul plăcut Domnului. Cu cât ești mai mare, cu atât mai mult să te umilești și vei afla har înaintea Domnului. Mulți sunt cei smeriți și preamăriți, însă celor modești le revelează tainele sale. Căci mare este puterea Domnului. El este glorificat de către cei umili. Nu căuta cele prea dificile pentru tine și nu cerceta cele ce sunt peste puterile tale. La cele poruncite ție, la acelea să te gândești și nu fi indiscret. Voind să cunoști lucrările sale multe, nu este necesar pentru tine să vezi cu ochii tăi lucruri ce-ți sunt ascunse. Nu te ocupa de cele ce sunt de prisos lucrărilor tale, căci ți s-au arătat mai multe decât poate pricepe inteligența oamenilor. Prezumția i-a făcut să rătăcească pe mulți și presupunerea rea a făcut să le alunece mintea. Cuvântul Domnului. Mulțumim lui Dumnezeu!
să vadă ce se petrece în cer și pe pământ. Binecuvântat fie numele Domnului, de acum și până în veac. El ridică pe cel sărac din țărână, înalță din mizerie pe cel sărman, pentru ca să-l așeze alături de cei nobili, de nobilii poporului său. Binecuvântat fie numele Domnului, de acum și până în veac. Lectura a doua, citire din scrisoarea întâi a Sfântului Apostol Ioan. Iubiților, noi știm că am trecut de la moarte la viață, pentru că îi iubim pe frați. Cine nu iubește, rămâne în moarte. Oricine îl urăște pe fratele său este un criminal. Și voi știți că niciun criminal nu are viață veșnică ce rămâne în el. În aceasta am cunoscut iubirea. Hristos și-a dat viața pentru noi. La fel și noi suntem datori să ne dăm viețile pentru frați. Dacă cineva are bogățiile lumii și îl vede pe fratele său care este în nevoie și își închide inima față de el, cum poate să rămână în acela iubirea lui Dumnezeu? Copii, să nu iubim numai cu vorba sau cu limba, ci cu fapta și adevărul. Cuvântul Domnului. Mulțumim lui Dumnezeu. Aleluia, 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 aleluia. Să-L iubești pe Domnul Dumnezeul tău din toată inima ta, din tot sufletul tău, din toată puterea ta și din tot cugetul tău, iar pe aproapele tău ca pe tine însuți. Aleluia, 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 aleluia. Domnul să fie cu voi. Și cu Duhul tău. Citire din Evanghelia Domnului nostru Iisus Hristos după Sfântul Luca. Mărire ție, Doamne! În acel timp, iată că un învățat al legii s-a ridicat ca să-L pună la încercare pe Iisus, spunând: Învățătorule, ce trebuie să fac ca să moștenesc viața veșnică? El i-a zis: ce este scris în lege? Cum citești? Acesta, răspunzând, a zis: să-L iubești pe Domnul Dumnezeul tău din toată inima ta, din tot sufletul tău, din toată puterea ta și din tot cugetul tău, iar pe aproapele tău ca pe tine însuți. El i-a spus: ai răspuns bine, face asta și vei trăi. Acela însă, voind să se justifice, i-a spus lui Iisus: și cine este aproapele meu? Iisus a continuat: un om cobora de la Ierusalim la Ierihon și a căzut în mâna tâlharilor, care după ce l-au dezbrăcat și l-au strivit în bătaie, au plecat, lăsându-l pe jumătate mort. Din întâmplare, a trecut pe drumul acela un preot, dar văzându-l, a trecut mai departe. La fel și un levit.
fiind prin locul acela, văzându-l, a trecut mai departe. Dar un samaritean oarecare ce călătorea a venit lângă el și văzându-l, i s-a făcut milă. Apropiindu-se, i-a legat rănile, turnând unt de lemn și vin. Apoi, urcându-l pe animalul său de povară, l-a dus la un han și i-a purtat de grijă. În ziua următoare a scos 2 dinari, i-a dat cangiului și i-a spus: îngrijește-te de el și ceea ce vei mai cheltui îți voi da când mă voi întoarce. Cine dintre aceștia 3 crezi că este aproapele celui căzut în mâinile tâlharilor? El a răspuns: cel care a avut milă de el. Atunci Iisus i-a spus: mergi și fă și tu la fel. În cuvântul Domnului. Laudă ție, Hristoase! Hristos a înviat. Adevărat a înviat. Dragă Părinte Decan, dragă Părinte Paroh, iubiți credincioși, în urmă cu vreo 20-25 de ani, atunci când s-a înființat această parohie, s-a născut întrebarea: ce hram să aibă această biserică? Cineva s-a ridicat atunci și a spus să fie fericitul Ieremia, pentru că e român de-al nostru și dacă el a putut, atunci noi de ce n-am putea? S-a ridicat însă un altul și a spus: e cam vechi fericitul Ieremia, 400 de ani, lumea s-a schimbat, să fie un sfânt mai modern. Dar atunci un altul s-a ridicat în picioare și a zis: n-am nimic cu modernitatea, dar cred că întrebarea corectă este nu dacă e vechi sau modern, ci dacă este bun, dacă este adevărat, dacă este frumos. Pentru că nu tot ce e modern este și bun, și adevărat, și frumos. Și oare nu e așa? S-a analizat, s-a ajuns la concluzia că, într-adevăr, fericitul Ieremia a fost cu adevărat bun, pentru că el a trăit pentru alții. Viața lui a fost o viață dăruită, o viață jertfită. A fost un sfânt care a iubit adevărul, a proclamat, a vorbit despre adevăr. A fost un sfânt al frumosului, pentru că a făcut gesturi frumoase din care s-a văzut strălucirea lui Dumnezeu. Și atunci episcopul a zis: să fie fericitul Ieremia, hramul de la Tomești, pentru ca oamenii din Tomești să fie cu adevărat oameni buni, să iubească adevărul, să fie cu adevărat oameni ai frumosului. De aceea, 3 cuvinte care caracterizează viața fericitului Ieremia: un om al bunătății, un om al frumosului și un om al adevărului. Fericitul Ieremia, un om al bunătății. Cei care îl urmau pe Iisus făceau aceasta pentru că vedeau bunătatea Lui. Primii creștini, prin bunătatea lor, grija pentru cei săraci, pentru cei marginalizați, au atras atenția celorlalți, pentru că nimeni nu mai făcea așa. Și mulți au început să-i urmeze. Se întrebau: cine sunt aceștia? După căderea Imperiului Roman, unii creștini s-au retras ducând o viață simplă, într-o bunătate radicală, și unii au venit după ei. S-au înființat astfel primele ordine religioase care s-au răspândit în Europa, au dus Evanghelia și au civilizat-o cu adevărat. Pe la anul 1300 s-au născut 2 mari sfinți, Francisc și Dominic, care prin trăirea radicală în bunătate au atras după ei pe alții.
Au înființat congregații religioase care s-au împrăștiat în întreaga Europa și prin predica lor Europa a fost electrizată, a prins un nou avânt. S-a născut o Europa cu adevărat creștină. Pe aceeași linie, la anul 1500-1600, apare în scena istoriei acest frate Ieremia. Prin viața lui, prin spiritul de bunătate însușit în mod radical, mulți l-au cunoscut pe Dumnezeu, mulți au fost însuflețiți de spiritul lui de viață. Se povestește despre el că atunci când mergea să cerșească pentru cei săraci, era atent ca oamenii care dăruiesc să dea din toată inima, cu bucurie, căci spune Evanghelia, cel care dă cu bucurie aduce o jertfă plăcută Domnului. Odată îi spunea bucătarului de acolo din mănăstire: providența Dumnezeu ne oferă, dar cu ce garanție avem noi că suntem mai buni decât cei săraci? Lor să le dăm ce avem mai bun, nu ce rămâne de la noi. Când mergea să cerșească, se apropia și le spunea celor care ar fi putut să dea: gândiți-vă, dacă eu mă întorc la cei săraci cu mâna goală, fără să le duc nimic, ce o să creadă? Despre mine, despre dumneavoastră? Dar dacă eu le duc ceva, ei se vor ruga pentru dumneavoastră, iar rugăciunea acelui sărac este plăcută Domnului. Câtă nevoie nu avem astăzi, în secolul al XXI-lea, de oameni precum fericitul Ieremia, care să întruchipeze bunătatea în mod radical, să trăiască pentru alții. Cât de sensibili nu sunt tinerii la valori precum bunătatea, generozitatea. Nu vi se pare că de multe ori noi creștinii, cei care venim la biserică, ascultăm predici, urmărim Sfinte Liturghii pe internet, am devenit așa anoști, nu mai avem niciun gust, parcă nu mai atragem pe nimeni, nimeni nu se mai ia după noi. Bunătatea noastră a devenit așa de igienizată acum, calculat totul. E nevoie de un fericit Ieremia al secolului 21 care să-și însușească bunătatea până la capăt, cu toată ființa lui, pentru ca lumea în care trăim să iasă din egoismul ei, din indiferența ei. E nevoie de un fericit Ieremia al secolului 21 care să trăiască din plin bunătatea. Și acesta ai putea să fii tu care privești pe ecran în acest moment. A doua imagine a fericitului Ieremia este aceea de om al adevărului. În momentul în care Ieremia a înțeles că acest Iisus este cu adevărat Fiul lui Dumnezeu, pentru el n-a mai contat nimic altceva. N-a mai contat nici Allah, nici Confucius, nici Buddha, ci pe acest Iisus, ca Fiul lui Dumnezeu, îl vestea tuturor. Mi-a rămas în minte de când eram mic o întâlnire pe care Ieremia a avut-o cu un turc. Era, cred, la Bari. Fiind convins de bunătatea acestui prieten unic, singurul mântuitor, Iisus, se duce la turc și spune: știi, tu să te convertești și să te botezi, că dacă nu, ajungi în iad. Turcul s-a uitat disprețuitor la el și a zis: pleacă, o să-ți arăt eu imediat cum arată iadul. Poate că nu a fost cea mai bună metodă de a vorbi despre Iisus, dar el a înțeles că dacă l-ai pe Iisus, nu poți să-L ții pentru tine. Participăm la Sfânta Liturghie de atâtea ori. Se spune că cel mai important moment al liturghiei, după prefacere, este la sfârșit,
Când preotul spune, liturghia s-a sfârșit, mergeți. Și asta nu în mod ironic, ci pentru că chiar așa este. Acele cuvinte fac referință la mandatul pe care Iisus l-a dat ucenicilor. Mergeți și predicați Evanghelia. Mergeți. De fiecare dată când Dumnezeu îl cheamă pe cineva, îl cheamă pentru că apoi să-l trimită. E o chemare și o trimitere. Adică tu care ești la liturghie acum, indiferent în ce formă, ai fost chemat, dar după această liturghie tu ești trimis, mergi. Suntem în perioada pascală. Aproape toate lecturile din această perioadă vorbesc despre modul în care apostolii l-au predicat pe Iisus. Nu le era teamă de nimic. Unii au îndurat bătăi, au stat închiși, dar au zis, puteți să ne faceți ce vreți, dar noi tot vom vorbi despre acest Iisus. Despre Iisus nu poți să nu vorbești. Și fericitul Ieremia, ori de câte ori făcea un gest de caritate, îi amintea celui pe care l-a ajutat despre Iisus. Nu uita de Iisus. Haideți să privim ce se întâmplă în lumea noastră. Există un curent de privatizare a religiei. Adică, e religia mea, eu cred ce vreau, tu crezi ce vrei, nu te deranjez, nu mă deranjez, fiecare pe treaba lui. Dar, dacă se întâlnesc doi microbiști și discută despre fotbal, unul ține cu o echipă, celălalt cu altă echipă, dar gândiți-vă, cât de pașnici sunt? Nu prea. Pentru că fiecare va încerca să apere echipa lui, că a lui e cea mai bună. Sau, gândiți-vă la politică, unul e cu un partid, altul cu celălalt. Fiecare va încerca din răsputeri să-l convingă pe celălalt că partidul lui e mai bun. Și acum gândiți-vă, când vine vorba de credință, de ce suntem așa de indiferenți? E bine și așa, merge și așa. Adevărul fundamental al credinței trebuie mărturisit. Sigur, există două extreme. Cea a omului habotnic, omul violent, dar și aceasta a indiferenței. Biserica ne invită să mergem pe calea de mijloc, care este calea argumentului. Adică să-i arăți celuilalt că, într-adevăr, Iisus în care tu crezi este Fiul lui Dumnezeu. Și a-L învăța pe celălalt despre Iisus este un act de iubire. Pentru că tu îl așezi pe celălalt în fața celui mai profund adevăr. Iisus Dumnezeu. Și când îl ai pe acest Iisus, ai totul. Iată, e nevoie în secolul 21 de un Ieremia al adevărului. E nevoie în secolul 21 de creștini care să nu se rușineze să vorbească despre Iisus în care cred. Gândiți-vă doar atât. Dacă apostolii ar fi predicat doar acolo, într-o casă, dacă ar fi vestit Evanghelia doar în familie, mulți, sau poate niciunul dintre noi astăzi, n-ar mai fi fost creștini. Evanghelia trebuie vestită și dincolo de zidurile bisericii. Acolo unde suntem, acolo unde muncim. Al treilea gând despre fericitul Ieremia, spuneam că Ieremia este un om al frumosului. Un om frumos. De multe ori spunem, dar gusturile sunt gusturi, ceea ce îmi place mie, nu-ți place ție. Sfântul Toma de Aquino spune că există și un frumos obiectiv, valabil pentru toți, caracterizat din trei cuvinte. Integritate, armonie și splendoare. Ceea ce este integru, armonios și splendid este cu adevărat frumos. Persoana cea mai frumoasă din istorie a fost Iisus. Priviți la El. Integritate. Voința lui Dumnezeu toată viața. Nu s-a bătut de la asta niciodată. Armonie. În El s-a îmbinat în mod armonios natura umană și natura divină. Natura divină nu sufocă natura umană, ci din contra îi dă strălucire. Splendoarea lui Iisus. Eu sunt lumina lumii. Domnul meu și Dumnezeul meu. Iar în toate acestea se vede
frumusețea lui Dumnezeu Tatăl. Și acum să privim la fericitul Ieremia. Când era mic, pe câmp, vede acel stol de păsă și spune: Tatăl, vezi, așa sunt călugării sfinți, ei se înalță ușor spre Dumnezeu. Și toată viața lui a fost urmărit de acest gând: eu vreau să devin un sfânt. Și nu s-a abătut niciodată la stânga sau la dreapta de la acest gând, acest vis de a fi sfânt, integritatea lui. Apoi priviți armonia lui, armonios. Cât de frumos se apropia de toți oamenii, și de bolnavi, și de copii. Îl vedeai la patul muribunzilor, dar și împreună cu copiii. Povestește biograful său că atunci când ieșea să se joace cu copiii, avea buzunarele pline cu dulciuri, cu bunătăți. De asta preoții au buzunarele lungi, nu pentru altceva, pentru ca să ofere. E armonia aceasta între bătrân și copil. Apoi, tot despre el se povestește că dacă găsea un cerșetor în care era și cea mai mică urmă de bunătate, din răsputeri încerca să-l ajute și nu se lăsa până nu îl ajuta. Dar dacă dădea de unul care era hoț, șmecher, nu avea nicio reținere să scoată funia cu care se încingea și să dea o mamă de bătaie. Și se spune că totuși nimeni nu se supăra. De ce? Pentru că era fratele Ieremia. Și atunci în el bunătatea era întruchipată, frumusețea strălucea. Acesta era el. Și apoi spuneam de splendoare, strălucirea lui. A fost un om integru, a fost armonios, dar și splendoarea aceasta a gesturilor lui. Gesturile lui impresionau pe mulți. Odată un domn, auzind gălăgie în stradă, privește pe fereastră și îl vede pe Ieremia, jucându-se cu copii, și deodată soția președintelui Camerei Regale a Italiei vine și îi sărută mâna. Un gest care pe el l-a provocat să se întrebe: oare cine e omul acesta căruia această doamnă îi sărută mâna? Gesturile cu adevărat profunde fascinează, iar frumosul fascinează cu adevărat. Gândiți-vă așa: dacă un om dorește, îi spui unuia: tu să crezi în Dumnezeu pentru că e adevărat, o să spună: îmi spui tu mie în cine să cred? Sau dacă îl inviți la bunătate: fii bun, nu mă învăța tu pe mine. Dar dacă îi spui, îi vorbești despre frumusețe, nu-l îndemni nici să facă, nici să creadă, ci îi spui: privește. Privește. Este calea cea mai ușoară pe care îl poți duce pe Dumnezeu în viața unui om. Un om al frumosului. În istoria bisericii mulți s-au convertit în fața frumuseții. Mulți l-au descoperit pe Dumnezeu prin frumusețea gesturilor celor din jur. E nevoie în biserică, în societate, în secolul 21, de oameni care trăiesc frumos. Adică e nevoie de oameni integri. Oameni pentru care daul e da și nuul e nu. Pentru care familia e familie. Pentru care cuvântul e cuvânt. Pentru care omul e om și Dumnezeu, Dumnezeu. De asemenea oameni e nevoie astăzi. E nevoie de oameni care trăiesc în armonie. Armonie dintre iubirea de Dumnezeu și iubirea de aproape. Niciuna fără alta. Și e nevoie de asemenea de oameni care strălucesc prin gesturile lor, care îi fac pe alții să se gândească și să vadă frumusețea și bunătatea lui Dumnezeu. Așadar, Ieremia, un om al binelui, al adevărului și al frumosului. Și în încheiere, v-aș invita să priviți puțin în Evanghelia de astăzi. Parabola samariteanului milostiv e de fapt o imagine a propriei noastre vieți. Un om coborat de la Ierusalim la Ierihon. Ierusalimul, cetatea veșnică. Ierihonul, un oraș al păcatului. Când evreii intră în țara promisă, trebuie să distrugă totul. Și pe drum cade, lovit de dușmani. Toți aceia dintre dumneavoastră care v-ați simțit într-o zi neputincioși, pe pat, fără să vă puteți ridica, știți ce înseamnă să fii neputincios acolo. Și trec un preot, un levit, reprezentanții legii, a instituțiilor, și nu pot face nimic.
Vine acest samaritean, care era un străin, și îl ridică, toarnă vin un de lemn. Cine este acest străin? Nimeni altul decât Iisus. Ce sunt vinul, un de lemnul? Sunt sacramentele. Și îl duce la Han. Ce este Hanul? Este biserica în care noi suntem, în care primim sacramentele, în care primim salvare, vindecare. Și Iisus plătește pentru noi cu propria viață, ca un străin. Priviți la El pe cruce, străin disprețuit, așa cum erau samaritenii. Și acum priviți la fericitul Ieremia. A fost pentru oamenii timpului său ca un samaritean, un străin din România, în Italia, și acolo se apleacă spre durerea omului. Îl poartă spre Hristos, îi oferă din bunătatea, din adevărul și din frumusețea lui Dumnezeu. Asta a făcut El. Iar astăzi, în secolul 21, se caută din nou samariteni. Iar dacă dumneavoastră ascultați astăzi aceste cuvinte, e pentru că în viața dumneavoastră a existat un samaritean care la un moment dat v-a ridicat și v-a adus unde sunteți astăzi. E timpul să-i mulțumiți. Dar mai mult de atât, e nevoie de un samaritean al secolului 21, așa cum a fost fericitul Ieremia. Și acesta ai putea să fii tu. Un om al binelui, care trăiește pentru alții, care iubește binele. Un om al adevărului, care nu se rușinează să vorbească despre Isus. Un om al frumosului, adică un om integru, un om armonios care trăiește în pace, un om care strălucește prin gesturile lui. E nevoie de tine. E nevoie de un Ieremia al secolului 21. Și acesta ai putea să fii chiar tu. Ce zici? Iar acum împreună să ne mărturisim credința. Cred într-unul Dumnezeu, Tatăl Atotputernicul, Creatorul cerului și al pământului, al tuturor văzutelor și nevăzutelor. Cred într-unul Domn, Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut, care din Tatăl s-a născut, mai înainte de toți vecii, Dumnezeu din Dumnezeu, lumină din lumină, Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat, născut iar nu creat, de o ființă cu Tatăl, prin care toate s-au făcut, care pentru noi oamenii și pentru a noastră mântuire s-a coborât din ceruri, s-a întrupat de la Duhul Sfânt, din Maria Fecioară și s-a făcut om. S-a răstignit pentru noi sub Ponțiu Pilat, a pătimit și s-a îngropat, a înviat a treia zi după Scripturi și s-a suit la ceruri, șade la dreapta Tatălui. Și iarăși va veni cu mărire să judece pe cei vii și pe cei morți, a cărui împărăție nu va avea sfârșit. Cred în Duhul Sfânt, Domnul și de viață dădătorul, care de la Tatăl și de la Fiul purcede, care împreună cu Tatăl și cu Fiul este adorat și preamărit și a grăit prin proroci. Cred într-una sfântă, catolică și apostolică biserică, mărturisesc un botez spre iertarea păcatelor, aștept învierea morților și viața veacului ce va veni. Amin. Fraților preiubiți, conștienți că facem parte din poporul noului legământ, consacrat slujirii lui Dumnezeu și chemat să crească pururi în sfințenie, să înălțăm cu încredere rugăciunea noastră către Domnul, avându-L ca mijlocitor pe fericitul Ieremia. Doamne Iisuse Hristoase, bucuria tuturor sfinților, fă ca sfințenia lui Dumnezeu să strălucească tot mai mult în cuvintele și faptele tuturor acelora care alcătuiesc biserica Ta. Te rugăm, ascultă-ne! Revarsă, Doamne, harul Tău asupra Sfântului nostru Părinte Papa Francisc,
asupra episcopului nostru Iosif și asupra tuturor păstorilor sufletești, ca să poată călăuzi spre sfințenie poporul ce le-a fost încredințat de Tine. Te rugăm, ascultă-ne! Fă ca preoții, călugării și călugărițele să fie asemenea fericitului Ieremia, rodnici în săvârșirea binelui și umili în sărăcie, ascultare și castitate. Te rugăm, ascultă-ne! Dăruiește-le celor lipsiți de apărare, bolnavilor și bătrânilor, să găsească nătărire în pâinea cerească și în ajutorul fraților lor. Te rugăm, ascultă-ne! Ajută familiile creștine să experimenteze în situațiile concrete de fiecare zi puterea sacramentului căsătoriei și să fie semne de speranță pentru cei nevoiași. Te rugăm, ascultă-ne! Dăruiește-le răposaților noștri pentru rugăciunile fericitului Ieremia să se bucure de contemplarea sfințeniei Tale. Te rugăm, ascultă-ne! Dumnezeule preasfânt, Tu dorești ca toți credincioșii Tăi să fie sfinți asemenea Ție. Prin mijlocirea fericitului Ieremia, dă-ne harul să-L urmăm necontenit pe Hristos, calea noastră, pentru că astfel să ajungem să contemplăm negrăita frumusețe a feței Tale, prin Hristos Domnul nostru. Amin. Rugați-vă, fraților, pentru ca jertfa mea și a voastră să fie plăcută lui Dumnezeu, Tatăl Atotputernicul. Să primească Domnul jertfa din mâinile tale, spre lauda și mărirea numelui Său, spre folosul nostru și ale întregii Sfintei sale biserici. Primește, Doamne, darurile poporului Tău și dă-ne harul ca, celebrând lucrarea iubirii nemărginite a Fiului Tău, să fim și noi întăriți în dragostea față de Tine și față de aproapele, după exemplul fericitului Ieremia, prin Hristos Domnul nostru. Amin. Domnul să fie cu voi. Și cu Duhul Tău. Sus inimile. Mulțumim Domnului Dumnezeului nostru. Vrednic și drept este. Cu adevărat vrednic și drept de cuvință și mântuitor lucru este să-ți aducem mulțumiri pururea și în tot locul. Ție, Doamne, Părinte Sfânt, Atotputernic, Veșnic Dumnezeu,
prin Domnul nostru Iisus Hristos. Căci în viața sfinților care pentru împărăția cerurilor s-au consfințit cu totul lui Hristos, noi cinstim lucrarea minunată a providenței tale, prin care readuci firea omenească la sfințenia de la început și dăruiești o pregustare a bucuriilor ce o așteaptă în viața veșnică. De aceea, împreună cu toți sfinții și îngerii, te lăudăm zicând fără încetare. Sfânt ești cu adevărat, Doamne, și pe bună dreptate te laudă toată făptura, căci prin Fiul Tău, Domnul nostru Iisus Hristos, și prin lucrarea Duhului Sfânt, însuflețești și sfințești întregul univers și fără încetare aduni poporul Tău, pentru ca de la răsăritul soarelui până la apus să-i se aducă numelui Tău jertfă curată. De aceea, Doamne, te rugăm cu umilință să sfințești prin Duhul Tău darurile pe care ți le oferim, pentru ca ele să devină trupul și sângele Fiului Tău, Domnul nostru Iisus Hristos, din a cărui poruncă celebrăm aceste taine. Căci El, în noaptea în care era vândut, a luat pâinea și, mulțumindu-ți, a binecuvântat-o, a frânt-o și a dat-o ucenicilor Săi, zicând: luați și mâncați din aceasta toți. Acesta este trupul meu care se jertfește pentru voi. De asemenea, după cină, luând potirul și mulțumindu-ți, l-a binecuvântat și l-a dat ucenicilor Săi, zicând: luați și beți din acesta toți. Acesta este potirul sângelui meu, al noului și veșnicului legământ, care pentru voi și pentru mulți se varsă spre iertarea păcatelor. Faceți aceasta în amintirea mea. Misterul credinței. Moartea Ta o vestim, Doamne, și învierea Ta o mărturisim, cu
celebrând așadar, Doamne, pătimirea aducătoare de mântuire a Fiului Tău, precum și minunata Lui înviere din morți și înălțare la cer, și așteptând a doua Lui venire, îți oferim cu mulțumire această jertfă vie și sfântă. Te rugăm, privește cu bunătate la darul bisericii Tale și, recunoscând în el jertfa prin care ne-ai împăcat cu Tine, dă-ne nouă, celor care ne hrănim cu trupul și sângele Fiului Tău, harul, ca din plinătatea Duhului Sfânt să devenim un singur trup și un singur suflet în Hristos. Duhul Sfânt să facă din noi un prinos veșnic, ca să dobândim moștenirea cerească împreună cu aleșii Tăi, mai întâi cu preafericita Fecioară născătoare de Dumnezeu Maria, cu Sfântul Iosif, soțul ei, cu fericiții apostoli și slăviții martiri, cu fericitul Ieremia și cu toți sfinții prin a căror mijlocire sperăm să fim întotdeauna ajutați de Tine. Te rugăm, Doamne, ca această jertfă a împăcării noastre să fie spre pacea și mântuirea lumii întregi. Binevoiește a întări în credință și dragoste biserica Ta peregrină pe acest pământ, împreună cu slujitorii Tăi, Papa nostru Francisc și episcopul nostru Iosif, cu toți episcopii, cu întregul cler și cu tot poporul pe care ți l-a dobândit Fiul Tău. Ascultă, Doamne, cu îndurare rugăciunile acestei familii pe care ai adunat-o în fața Ta. Întoarce-i la Tine, Părinte milostiv, și pe toți fiii Tăi risipiți pretutindeni. Pe frații noștri răposați și pe toți drepții care au trecut din această lume, primește-i cu bunătate în împărăția Ta cerească, unde nădăjduim să ne bucurăm și noi de apururi de mărirea Ta împreună cu ei, prin Hristos, Domnul nostru, prin care Tu dăruiești lumii tot binele. Prin Hristos, cu Hristos și în Hristos, Ție, Dumnezeule, Tată Totputernic, în unire cu Duhul Sfânt, toată cinstea și mărirea în toți vecii vecilor. Îndemnați de porunca Mântuitorului și povățuiți de învățătura sa dumnezeiască, îndrăznim a spune: Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne mântuiește de cel rău. Mântuiește-ne, te rugăm, Doamne, de toate relele și binevoiește a da pacea în zilele noastre, pentru că ajutați de milostivirea Ta să fim pururea liberi de păcat și feriți de orice tulburare, așteptând speranța fericită și venirea Mântuitorului nostru Iisus Hristos. Căci a Ta este împărăția și puterea și mărirea în veci. Doamne Iisuse Hristoase, care le-ai zis apostolilor Tăi, pace vă las vouă, pacea mea o dau vouă, nu privi la păcatele noastre, ci la credința bisericii Tale, și binevoiește ai dărui pacea și unirea după voința Ta, care viețuiești și domnești în vecii vecilor. Amin. Pacea Domnului să fie pururea cu voi. Și cu Duhul Tău. Mielul lui Dumnezeu, care iei asupra Ta păcatele lumii, miluiește-ne pe noi. Mielul lui Dumnezeu, care iei
Iată mielul lui Dumnezeu, iată-L pe acela care ia asupra sa păcatele lumii. Fericiți cei chemați la ospățul mielului. Doamne, nu sunt vrednic să intri sub acoperământul meu, dar spune numai un cuvânt și se va tămădui sufletul meu. O Iisuse, te cred de față în preasfântul sacrament al altarului. Te iubesc din toată inima și doresc să vii în sărmanul meu suflet, umilit și plin de căință. Știu că sunt nevrednic de un asemenea favor, dar mă încred în bunătatea Ta. Dragostea Ta față de suflete te va aduce și în inima mea, pentru ca să rămâi în mine și eu în Tine. Maică Preasfântă, dă-mi inima Ta neprihănită pentru a-L găzdui pe oaspetele meu divin. Te îmbrățișez, iubitul meu mântuitor, și mă dăruiesc cu totul Ție. Dă-mi numai dragostea Ta și fă-mă statornic, pentru ca niciodată să nu Te părăsesc, ci să împlinesc întotdeauna voința Ta. Te bucură a cerului, regină, că cel pe care în brațe l-ai purtat, rupând blestemul greu al omenirii, triumfător din morți a înviat. Aleluia, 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 aleluia. Biruitor, călcând asupra morții, Hristos se înalță falnic din mormânt și luminos ca razele de soare, viu strălucește chipul lui preasfânt. Aleluia, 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 aleluia. Să ne rugăm. Întăriți cu sfintele taine, te rugăm, Doamne, să ne dai harul de a urma exemplul fericitului Ieremia, care te-a slujit cu pietate neobosită și a făcut bine poporului tău cu nemărginită iubire, prin Hristos Domnul nostru. Amin. Hristos a înviat. Adevărat a înviat. Dați-mi voie, iubiți confrați preoți, aici prezenți în altar, ca în numele comunității, al tuturor celor care ne-au urmărit și s-au unit în rugăciune cu noi prin intermediul internetului, în calitate de paroh al acestei comunități, să aduc un cuvânt de mulțumire la finalul acestei minunate celebrări, deși am celebrat, iată, în chip cu totul deosebit această sărbătoare a hramului, constrânși de, iată, răul care ne înconjoară, îi mulțumim din inimă bunului Dumnezeu,
întâi de toate pentru că ni l-a dăruit ca patron pe fericitul Ieremia. Îi mulțumim că ne-a dăruit această zi minunată pentru a-i aduce, iată, din nou mulțumire prin mijlocirea patronului nostru, fericitul Ieremia. Desigur, gândul nostru de mulțumire se îndreaptă către cei care au fost prezenți aici în altar. De obicei, știți, la hram se adună multă lume, vin mulți preoți. Astăzi, iată, am fost constrâns să fim prezenți doar 3. Mulțumesc Părintelui Decan pentru că a celebrat, a prezidat această Sfântă Liturghie și ne-a adus cuvântul de îmbărbătare din partea preasfințitului nostru episcop Iosif. Îi mulțumesc, desigur, de asemenea, cu dragă inimă, Părintelui Predicator, Părintelui Profesor Tamaș Petru, profesor la Liceul Catolic din Iași, care prin minunatele sale cuvinte, prin tot entuziasmul său deosebit, ne-a vorbit atât de minunat, atât de frumos despre fericitul Ieremia, evidențiind aceste 3 mari calități: bunătatea, adevărul și frumusețea. Avem nevoie cu toții de bunătate, de adevăr și de frumusețe și pregătind toată această celebrare de azi, gândindu-mă și la cuvintele Părintelui, mi-au trecut tot felul de gânduri prin minte. E frumos, într-adevăr, atunci când vedem că altarul este împodobit cu flori minunate. Avem florile care vă reprezintă pe dumneavoastră, ca să fiți cumva prezenți aici în biserică, flori puse pe băncile din biserică. Totuși, nu se compară cu frumusețea momentului când puteți fi real, fizic prezent aici, în biserică, în casa lui Dumnezeu. Sigur că suntem uniți în rugăciune cu toții în aceste momente, într-un chip special. Iată, și mulțumesc încă o dată tuturor celor care de departe, într-un fel sau altul, au participat pentru ca acest eveniment al hramului să fie deosebit, să fie frumos. Mulțumesc Domnului Dascăl, mulțumesc surorilor și desigur mulțumesc și celor care sunt în spatele camerei de luat vedere, care au făcut posibil ca dumneavoastră să vă puteți uni cu noi în rugăciune în aceste momente. Și desigur, în ultimul rând, mulțumesc celor care au contribuit la înfrumusețarea bisericii, dând ceva pentru ca să avem aceste minunate flori, pentru ca să avem parte de această transmisie și de toate cele necesare pentru ca să ne putem bucura de acest moment al sărbătorii noastre, a sărbătorii hramului. Mai era ceva de... Am zis de domnul Dascăl, nu? Am spus, am mulțumesc. Am uitat să-i mulțumesc, sigur, și lui Manu pentru prezența lui între noi. Bineînțeles, mulțumirile noastre a tuturor celor prezenți aici în biserică se adresează tuturor celor care v-ați unit cu noi în rugăciune și rămânem în continuare uniți în rugăciune, celebrând în continuare jertfa Sfintei Liturghii pe care o vom transmite atât cât va fi posibil. Înainte de a primi binecuvântarea finală, înălțăm rugăciunea noastră către Bunul Dumnezeu prin mijlocirea fericitului Ieremia. Fericit Ieremia, prin minunile săvârșite în viață și după moarte, ai adus cinste și preamărire lui Dumnezeu. Te rugăm cu umilință, îndreaptă-ți ochii spre noi și mijlocește-ne la Domnul harurile pe care ți le cerem. Arată, fericite Ieremia, și între noi, frații tăi români, puterea minunată cu care te-a înzestrat Dumnezeu de a vindeca pe cei bolnavi,
de a mângâia pe cei mâhniți și de a întoarce de pe calea pierzării pe cei păcătoși. Punem rugăciunile noastre umile în mâinile Tale și așteptăm cu credință vie și supunere deplină milostivirea Domnului asupra noastră, asupra rudelor și cunoscuților noștri, asupra întregului popor român și mai ales asupra celora care au mai mare nevoie de ea. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne mântuiește de cel rău. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, precum era la început și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Roagă-te pentru noi, fericită Ieremia, ca să ne facem vrednici de făgăduințele lui Hristos. Să ne rugăm. Atotputernice, veșnice Dumnezeule, revarsă bunătatea Ta asupra poporului nostru și ridică în rândul sfinților Tăi pe slujitorul Tău, fericitul Ieremia, el să ne întărească în adevărata credință, să ne umple de iubire generoasă și să ne facă vrednici să Te cunoaștem și să Te iubim pe Tine, împreună cu Fiul Tău, Domnul nostru Iisus Hristos, și cu Duhul Sfânt, în toți vecii vecilor. Amin. După această rugăciune înălțată către fericitul Ieremia, evident, nu aveam cum să nu uit ceva, o mulțumire către toți cei care s-au unit cu noi așa într-un cor virtual, cor pe care l-ați auzit la începutul Sfintei Liturghii și pe care îl veți auzi din nou la sfârșitul liturghiei. Mulțumim tuturor pentru colaborare și așteptăm cu drag să putem cânta din nou cu toții în biserică. Amin. Domnul să fie cu voi și cu Duhul Tău. Prin mijlocirea fericitului Ieremia să vă binecuvânteze atotputernicul Dumnezeu, Tatăl și Fiul și Sfântul Duh. Amin. Liturghia s-a sfârșit, mergeți în pace. Mulțumim lui Dumnezeu. Frați creștini din țara mea, să-L iubiți pe Dumnezeu, împlinind cuvântul Său. Frați creștini din țara mea, Ieremia, frate sfânt, rugăți-ne, înălțăm prin cânt, mijlocește ajutor pentru al Tău popor. Să vă încrederea